Salutare tuturor! Numele meu este Roberto Ianculescu, a.k.a. Sven, și în seara asta o să vă prezint o mică parte a produselor Tactical Game Innovations. Începem cu grenadele pentru lansatoarele de grenade. Ele sunt compatibile, aceste shell-uri, cu orice lansator de grenade în calibru 40 mm. Indiferent că este vorba de un pistol, M203, revolver launcher-ul de la Milcor sau lansatoarele de rachete de tip RPG-26. Ok, aici vorbim de un shell, un multi-range shell, un sistem care permite încărcarea acestuia cu dioxid de carbon cu ajutorul acestei seringi, care se numește Fist 2, tot de la compania Tactical Game Innovations, sau cu HPA, cu aer comprimat. Dacă aveți o seringă ce permite încărcarea cu aer comprimat, o puteți folosi. Țin să menționez că toate shell-urile, toate tuburile de la Tagin au țeava rigată, da? Au țeava ghintuită și acest sistem permite lansarea grenadelor la o distanță cât mai mare. Vorbim aici de circa 100-120 de metri în funcție de câtă presiune se introduce în shell. De ce se numește multi-range? Pentru că vă permite reglarea presiunii și, cum se poate vedea, aveți un minim, după care 5 nivele de presiune până la un maxim. Ok, haideți să vedem cum se prezintă și cum se comportă și la această temperatură, totuși, că sunt ceva minus grade afară. Haideți să vedem cum funcționează pe timp de iarnă. Facem rapid încărcarea. Ok. Luăm această grenadă, acest proiectil care are un fuse de 5 secunde. Îl introducem în shell. Luăm acest pistol de lansare rachete și haideți să vedem dacă funcționează.